Ne gândim adesea la reguli, nu-i așa? Unele sunt scrise în coduri de legi, altele sunt dictate, așa, de societate. Dar ce-ar fi dacă cel mai important set de reguli nu se găsește de fapt în nicio carte, ci e înscris direct în biologia noastră? Haideți să explorăm împreună legile astea nescrise ale sănătății. Bun, și pentru a putea înțelege aceste legi biologice, trebuie mai întâi să ne oprim o secundă la un concept fundamental. Ce este, de fapt, o normă? Deci ce e o normă, în esență? E pur și simplu o regulă pe care o considerăm obligatorie, un standard pe care îl acceptăm cu toții ca să putem funcționa. Gândiți-vă la ea ca la unitatea de bază a ordinii, fie că vorbim de o societate sau, cum vom vedea, de un organism viu. Și, evident, primul loc unde ne sare în ochi conceptul de normă este legea. Aici totul e negru pe alb, foarte concret, cu reguli și consecințe clare pentru toată lumea. E o idee foarte faină, de fapt, fiecare normă este ca o cărămidă. Pui una peste alta și, ce să vezi, construiești întregul edificiul al legilor care ne definesc drepturile și obligațiile. Iar aici ajungem la un punct cheie. În societate există datoria de a cunoaște și de a respecta aceste norme. Ignoranța, știm bine, nu te scutește de consecințe. De ce? Pentru că întreaga ordine socială depinde de acest contract nescris. Și acum vine partea care mie mi se pare de-a dreptul fascinantă. Ce-ar fi dacă am luat conceptul ăsta de normă și l-am aplicat într-un loc complet neașteptat? Propriul nostru corp. Asta este întrebarea care schimbă totul. Dacă am începe să privim funcționarea corpului nostru nu ca pe o serie de procese întâmplătoare, ci ca pe un sistem guvernat de legi la fel de stricte ca cele juridice? Vedeți, exact aceeași idee, dar aplicată altfel. Aici, norma devine fiecare proces biologic care funcționează optim. Fiecare valoare corectă, de la temperatura corpului la pH-ul sângelui, este o normă. Iar toate împreună creează un sistem perfect funcțional, corpul uman. Uite, un exemplu concret, tensiunea arterială. Valoarea asta, 120/80, nu e o sugestie, nu e o recomandare, e practic legea de funcționare a sistemului circulator. Respectarea ei menține totul în echilibru. Sau hai să ne gândim la glicemie. La fel, organismul are o lege foarte clară. Nivelul de zahăr din sânge trebuie să stea într-un interval strict. Nu e ceva negociabil. E standardul vital pentru energia și funcționarea fiecărei celule din corp. Și poate cea mai imediată și non-negociabilă lege dintre toate, saturația de oxigen. Aici nu există mai târziu sau poate. Corpul pur și simplu nu poate funcționa în afara acestor parametri. E o regulă absolută a existenței noastre. Ok, deci am stabilit că avem două sisteme de legi. Dar ce se întâmplă când le încălcăm? Ei bine, aici lucrurile devin foarte, foarte diferite. Tabelul ăsta e genial pentru că arată perfect diferența. Pe de-o parte, norma juridică. O încalci, intervine forța statului, amenzi, sancțiuni. Dar pentru norma naturală, sancțiunea vine din interior. Forța coercitivă este corpul însuși. Și uitați-vă la diferența de la obligație. E absolut fascinantă. Legile statului trebuie cunoscute, e datoria noastră. Dar legile corpului doar ar trebui cunoscute, deși sunt poate la fel de importante, dacă nu chiar mai importante. Asta e ideea centrală, de fapt. Corpul nu are nevoie de poliție sau de judecători. Consecințele sunt directe, sunt inevitabile. Oboseala, boala, durerea, astea sunt sancțiunile prin care corpul își impune propriile legi, regulile lui de funcționare. Bun, și acum, la ce bun toată discuția asta? Ce facem cu informația? Cum putem folosi ideea asta pentru a găsi un echilibru real în viața noastră? Cred că acest citat surprinde perfect esența. E o invitație, de fapt. Propunerea e simplă, dar foarte profundă. Să acordăm legilor noastre interioare, legilor corpului, aceeași importanță și același respect pe care le acordăm legilor societății. Pentru că armonia e adevărată apare abia atunci când cele două sisteme sunt aliniate. Și, în final, armonia asta interioară radiază în exterior. Când ne respectăm normele biologice, nu e vorba doar de o stare de bine personală. Devenim membri mai prezenți, mai funcționale ai societății. Beneficiul așadar este atât personal cât și colectiv. Așa că, încheiem cu o întrebare.
O întrebare de reflexie de pus fiecăruia dintre noi. Gândindu-ne la tensiune, la somn, la hidratare, ce norme interne, ce legi fundamentale ale propriei ființe au fost poate trecute cu vederea? Cunoașterea lor e la urma urmei primul pas către o viață trăită în armonie deplină.